Bună seara, dragi prieteni ai dialogurilor între minte și inimă. Vorbim astă seară de regenerarea prin yoga. Invitatul meu este domnul Tudor Corneliu Iosub, instructor de yoga, căruia îi spun bine ai venit, Tudor, în studiourile 6 TV. Bine v-am găsit. Ești o persoană extraordinar de interesantă. Te ocupi de yoga de câți ani? Am mai bine de 15 ani de zile de când mă ocup și practic am început, periplul meu începe din copilărie când la auzit cuvântul yoga, efectiv ceva mi-a stârnit curiozitatea și am vrut să văd despre ce e vorba și din acel moment am început să caut, să merg pe fir, să caut cărți prin biblioteci. A durat această căutare vreo 5 ani. Adică eram în adolescență, am terminat liceu, am făcut armata, după care a venit și momentul să practic. Da, trebuie să spunem că suntem cam de aceeași vârstă, deși arăți mult mai tânăr de efectele practicii yoga, poate? Da, vorbim de yoga regenerativă. Exact, de yoga regenerativă. Și yoga în sine nu neapărat trebuie să presupună lucrul ăsta, pentru că la origine mari yoghini își doreau nemurirea spirituală, nu neapărat fizică. Da, sigur. Și au existat chiar există și niște aspecte care sunt duse la extrem, în sensul că ei exploatau la maxim corpul, dar își permiteau să facă acest lucru pentru că ei stăteau în munți și asta era viața lor, de dimineață până seara își doreau să ajungă la acele stări extraordinare, la acea nemurire spirituală de care ziceam, la realizarea ultimă, să se contopească cu Dumnezeu, cu infinitul. Și atunci pe ei chiar nu interesa dacă se regenerează sau nu. Da, interesant este chiar sensul cuvântului yoga. Vine de la uniune. Uniunea, da. Uniunea cu universul, uniunea cu divinul, contopirea cu tot ceea ce este. Deci sensul practic este unul foarte interesant. Aș avea o curiozitate, Tudor. Tu de la ce formare ai pornit în viață? Ce începusești tu să faci în viață și cum de-ai ajuns să faci yoga? Fiindcă, bun, este treaba asta că ți-a rezonat cumva cuvântul, denumirea, e o curiozitate, dar trebuie să fi fost ceva dincolo de asta pentru tine. Ce te-a atras pe tine personal la această practică? În primul curiozitatea care este inerentă omenirii, adică ea te duce către evoluție, să vrei mai mult, să descoperi, să inventezi. Iar specificul meu a fost faptul că îmi doream să dezvolt niște capacități, să fiu mai bun. Deci, pentru că vezi că există olimpiade, există aceste competiții, sportivi de performanță, oameni care sunt din ce în ce mai buni în diverse domenii. Eu am vrut să-mi explorez potențialul chiar la nivel fizic și de aici oricum ajung și la nivel psihic. Și de aceea spuneam că în momentul în care am auzit de yoga, am vrut, citind despre yoghini, am înțeles și observam din cele citite că ei depășeau niște praguri, depășeau niște limite. Ori pe mine asta mă fascina. Zic, vreau și eu să văd până unde pot să ajung cu limitele. Deci ai fost interesat de performanță. De performanțe. Da. Sunt curios, ce fel de poziții de yoga ai practicat la început? Cum a început pentru tine practica yoga cu ani în urmă? Aici e foarte interesant că, deși se știe că nu e bine să faci yoga fără un instructor, la vremea respectivă, plecând din perioada lui Ceaușescu, am putea spune, era penurie de informații și evident că ăla era singurul meu îndrumător, cartea. Deci am avut cumva o intuiție. Cartea lui Tufoi? Sau? Cartea lui Tufoi, da, cartea era la modul general, am vrut să zic Nicolae cartea Tufoi, de yoga, putem să și da, și a mai fost spunem, o carte scrisă de 2 bulgari, Yoga pe înțelesul tuturor. Da, mi-aduc aminte. Da. Și mai era una mică, dar tot de la bulgar provenea. Deci, practic, vreo 3 cărți proveneau de la bulgar, pentru că la bulgar era deja aproape o modă. Deci, era un paradox, deși erau și ei comuniști,
aspectul cu yoga era foarte bine lămurit și n-aveau probleme și de acolo a venit această informație. Yoga lui Tufoi chiar am copiat-o, în loc să-mi fac temele cum trebuie, am copiat o carte întreagă, da, prin clasa 8-a mi-aduc aminte. Și am tot studiat, dar încă nu se formase mintea, încă nu dezvoltasem conceptul complet, dar eram curios în continuare. De aceea am spus că imediat după armată, după liceu, m-am apucat, am reușit efectiv să fac respirații, să fac asane și le-am făcut după carte. N-au fost multe. M-am uitat cele care mi s-au părut accesibile pe moment și respirațiile. Păi chiar asta vreau să te întreb. Ce asane ți s-au părut accesibile? Ce poziții de yoga ți s-au părut accesibile la la momentul început? acela, Paschimottanasana se numește, e o postură care... Postura cleștelui. Postura cleștelui, da. Așa. Și o recomand cu toată căldura pentru că, indiferent dacă e un îndrumător sau nu, este adecvată tuturor categoriilor, nu există riscuri. Evident că nu te forțezi. Calmează sistemul nervos, Calmează este sistemul foarte nervos. bună pentru echilibrarea Asta, organismului. pentru sistemul nervos este excepțională. Liniștește mintea. Da, așa, mai departe, mai spunem că... Am Bhujangasana. Poziția cobrei, postura Poziția cobrei. da. Trikonasana. Poziția triunghiului, care presupune, dacă mi-aduc aminte bine, aplecarea în... Da, pe o parte și cele pe alta. două. Deci noi acum vorbim laturi, efectiv de pozițiile yogei clasice, pentru că, în mod paradoxal, yoga, deși promovează acum foarte intens, mai puțin mai găsești pozițiile clasice. Din păcate, fiindcă ele sunt foarte bune pentru, și pentru corp și pentru minte. Da, nu sunt nici complicate, sunt și simple și accesibile în același timp, pentru că cele care vin acum vin au o derivație din arte marțiale, din calistenie, deci cumva solicită mult mai mult. Trebuie să fie un corp tânăr ca să abordeze în felul acesta yoga. Dar cele din yoga clasică, cele de început, sunt foarte legere. Postura peștelui, care este foarte bună, spre exemplu, dacă o abordezi ușor, lejer, pentru oamenii care sunt la birou, care își solicită foarte mult zona cefei. Cervicală, da. Destinde zona cervicală. Postura virasana, o postură care ajută în mod excepțional bărbații, ca să facem Da, ca să aducem și în sprijinul telespectatorilor. Chiar denumirile semnifică, la un moment dat, efectele pe care le poți obține prin aceste poziții, asane. Trebuie să spunem un lucru, fiindcă ai vorbit de practica yoga fără îndrumător pe care ai făcut-o tu la început. Șansa să pățești ceva de la sistemul yoga este infimă. Bine, teoretic nu este zero. Deci pot exista anumite probleme în practică, sunt foarte puțin probabile. Interesant mi se pare să practici însă cu un îndrumător, uite cum ești tu, da? Pentru experiența acelui om. Că bineînțeles că poți să stai în postura cleștelui, în postura cobrei și așa mai departe, te uiți într-o carte sau te uiți acum pe internet, că sunt pe YouTube diverse filmulețe cu recomandări, dar e bine să ai un îndrumător, fiindcă omul acela are experiență. Omul acela știe cum să te corecteze, fiindcă este mult mai bine să faci postura corectă. Da. Efectul este mult mai puternic, mult mai bun decât dacă o faci semi-corectă. Și chiar aș fi vrut să te întreb cam ce fel de îndrumări oferi tu elevilor, studenților tăi, spune-le cum... Da, deci studenților... Cum dorești și cam ce greșeli frecvente găsești la ei în practica yoga. Deci, eu mai vreau să punctez un aspect vis-a-vis de yoga. Alături de yoga, eu am mai pus ceva. Așa. Care are legătură cu yoga, deși vine din Occident. Antrenamentul lui Schulz, antrenamentul autogen, dacă spune ceva. Foarte frumos, sigur că da. Metoda de relaxare a lui Schulz. Zice că o fac cosmonauții, sportivii de mare performanță. Stai pe un scaun care seamănă cu scaunul de stomatologie, așa înclinat în 3 porțiuni și cineva te învață, te ghidează să te relaxezi. Da, dar nu e musai. Poți să stai și pe un fotoliu și stai în postura vizitiului. Postura vizitiului înseamnă că stai cumva când vizitiul se odihnește. Da. Sau pur și simplu te duci la sol. E ca o relaxare în postura cadavrului, cum se spune, Shavasana din yoga. Da. Și... care are și elemente comune cu trainingul autogen al lui Schulz. Da. Eu am făcut o combinație între ele două. Melajul dintre ele a creat o sinergie extraordinară.
Pentru că am pus foarte mult accentul pe antrenamentul autogen care presupune din start relaxare maximă. Relaxarea cu toate componentele care duc la o relaxare profundă, la nivelele cele mai avansate. Și foarte bine ai făcut că ai făcut acest lucru. Ideea e foarte bună. Asta e vis-a-vis de ce le-aș recomanda. Asta m-a ajutat pe mine să abordez după aceea asanele într-o manieră foarte naturală. Pentru că odată ce organismul este relaxat, pe cât posibil, începe să devină tot mai destins, el capătă un fel de înțelepciune, știe cum să se ajusteze singur. Atunci asana de la sine ți iese. Această inteligență a corpului, cum este numită. Bine, denumirea este cumva imprecisă, dar este un gen, există, corpul prezintă un gen de inteligență. Chiar se poate spune propriu inteligența corpului, pentru că yoga asta face, trezește inteligența corpului. În Carlos Castaneda este un citat foarte interesant spus de un mare șaman, Don Juan, că lumea o percep cu adevărat prin intermediul corpului. Abia când corpul ți-l trezești, vei ști că ceea ce vezi nu este doar ceva descriptiv. Atunci, efectiv, tu ai simțurile deschise la maxim și pătrunzi esența a ceea ce vezi. Ești deschis. Este foarte interesant, fiindcă am văzut psihologi care susțin, mai nou, mă refer la persoane cu activitate internațională chiar, care susțin că, domnule, sediul informațiilor din subconștient este în corp. Da. Și în momentul în care tu vii și deblochezi corpul prin anumite metode, yoga, tai chi, nu știu, sunt, Qigong, Păi o să mai metode de antrenament al minții. De tai chi și de Qigong. Deci... Exact. În momentul ăla ai deblocat și subconștientul sau îl ajuți în sfârșit să se dezvolte și să se deblocheze. Și ajungem în zona în care terapiile încep să se completeze. Da? Mă refer la yoga regenerativă, spre exemplu, pe care o practici și predai tu, care se completează foarte bine cu psihologia, spre exemplu. Exact, se completează foarte bine. Deci merg extraordinar de bine împreună. Yoga are după cum se știe și după cum o spun studiile științifice, are un rol adjuvant în echilibrarea organismului, a psihicului, a minții și așa mai departe. Deci yoga are rolul ei foarte clar și foarte, foarte pozitiv. Am putea spune că fiecare vine dintr-un pol opus, dar ajung la centru și ambele urmăresc să ajungă la centru. Chiar dacă vin cu mijloace diferite, demersul e același. Merg către același centru. Către același, adică psihologia vine mult pe cunoaștere vis-a-vis de creier, de cogniție, dar yoga pleacă de multe ori de la nivelul corpului. Spuneam că dacă stăzești inteligența corpului, de aici implicit începi să ai acces și la stări de cunoaștere ale minții. Vorbim de sistemul Hatha Yoga, care se practică de obicei la început. Intrăm în Raja Yoga, care efectiv se adresează minții. Yoga regală, când începi să faci concentrare pe un obiect, să faci identificare cu un subiect anume, cu o idee superioară. Și ajungi la liniștirea minții. Ajungem la liniștirea minții și ajungem exact, cum ai zis tu, la acea deblocare a subconștientului. Că la urmă ce înseamnă deblocarea subconștientului? Odată ce ne deblocăm subconștientul, avem acces la niște energii extraordinare. Păi se spune că la acumulări cantitative se produc salturi calitative. Deci în momentul în care noi deblocăm subconștientul, și de ce le deblocăm? Le deblocăm de emoții nefaste, de condiționări. Uneori condițiile pot să fie și genetice. Asta e un demers pe care l-au yoghinii din start, de a se decondiționa de ceea ce le impune tot timpul natura. Și natura, nu că nu e benefic, de la un moment dat trebuie să treci de anumite instincte, să mergi pe nivele superioare. În momentul în care ne decondiționăm treptat de emoții și de convingeri, mai ales convingeri nefaste, care le preluăm prin educație. Convingeri limitative, îmi place mie să spun. Da. Îmi place mult să alături cele două cuvinte, fiindcă o convingere presupune și o limitare la un moment dat. Da, și fiindcă desemnează exact, spune exact cu ce ne confruntăm, cu multe limite. Sau metafore toxice, le mai spun eu. Da, exact, foarte frumos spus. Da? Și în momentul în care scăpăm de ele, eliberăm foarte multă energie, pentru că ele sunt ca niște paraziți în corpurile energetice ale noastre, chiar pe meridiane.
Asta este exact ce ai desemnat tu, că eliberăm subconștientul. Da, yoga face prin aceste lucruri, prin tehnicile de eliberare, de relaxare, efectiv. Știi ce ar fi interesant în momentul ăsta? Să vorbim puțin pentru telespectatorii care nu au luat încă cunoștință cu acest sistem, în mare așa, despre etapele în sistemul yoga. Etapele în practica yoga. Cu ce începe sistemul? Sistemul începe cu această yoga a corpului, cu această hatha yoga, sau mai există anumite practici care pot fi făcute înainte și pot fi utile? Deci cum începe cu clienții, pentru că spuneai că e bine să aibă un îndrumător. Ce înseamnă un îndrumător? Un îndrumător s-a confruntat și cu avantajele și cu dezavantajele unei practici. Adică sigur, a trecut prin toate. A trecut prin toate și este... poate uneori s-a și fript și zice chestia nu mai trebuie să o fac de acum. Ce nu ar trebui să facă vis-a-vis de lucruri care te poți confrunta este să nu ajungi în exces de zel, să vrei să fii competitiv cu tine însuți sau cu să ceilalți. Nu forțezi, cum s-ar zice. Exact. Da, să fii blând în practică, să fii blând cu tine însuți. Pentru că există tendința să citești că anumite asane, anumite respirații duc către respectivele beneficii care le enumerează și atunci zici, vreau neapărat să ajung acolo. Dar dacă nu abordezi gradat, pentru că noi avem această manieră competitivă. Exact. Așa? Atunci, într-adevăr, pot apărea probleme. Spre exemplu, una dintre ele, faptul că dacă exagerezi cu respirația dusă, și mai ales de prima oară, pranayama, îi se spune în yoga. Da, controlul energiei, să zicem, din deci, organism. Plecând de prima oară, fără să avem o pregătire, fără să luăm treptat, efectiv, noi putem să avem metabolism. Deci este ca, cum ar fi foalele la o forjă, când vrem să amplificăm focul acolo, așa, în maniera aceasta acționează și plămânii. Și tot inspire, expire, dar la un moment dat se intensifică mult prea mult acest foc, atunci există un pericol. Sigur, da. Și de aceea trebuie să o iei gradat, pentru că pranayama aduce și un aport de energie foarte mare. Ori conductele noastre, ca să zic așa, meridianele de energie, noastre, nadisurile, cum se mai spun, rețeaua noastră energetică nu e pregătită de prima oră să primească un surplus de energie atât de mare. De aceea trebuie să iei grad până încep să se curețe, până încep să se rafineze și pe parcurs, când simți că te ține cureaua și vrei să dobândești nu știu ce efecte mult mai puternice decât cele obișnuite și benefice, încep să poți să forțezi. La urmă, ce înseamnă yoga? Înseamnă și știință și artă. De ce? Este știință pentru că să știi să-ți dozezi și este artă pentru că, la fel ca în artă, trebuie să fii și puțin creativ și puțin inventiv, să fii atent la corp, ce-ți transmite. Da, să ai feedback de la corp. Da, îmi place comparația asta între yoga și știință și artă. Știi de ce? Uite, mă gândesc la unul din textele cele mai vechi din yoga, Yoga Sutras, al lui Patanjali. Da, cea mai recunoscută, renumită și exact, cea mai cunoscută, nu se poate spune carte, cel mai cunoscut text de yoga, care seamănă un pic ca mod în care prezintă lucrurile, spre exemplu, sau poate fi asemănat cu axiomele geometriei lui Euclid. Da, exact. Deci are cumva niște elemente de zici că este un text de știință. Îți dă toate etapele foarte clar. Îți spune ce se întâmplă la fiecare etapă. Îți atrage atenția ce trebuie să faci ca să nu faci greșeli în practică. Deci cumva este un gen de protoștiință. Oricum despre Patanjali se spune, nu se știe exact, dacă nu cumva el a fost același cu Patanjali care a făcut un tratat de gramatică al limbii sanscrite. Da, aici pot apărea chiar confuzii, sunt în dezbatere aceste lucruri. Da, nu se știe exact dacă e aceeași persoană sau au fost două, dar oricum două texte foarte riguros concepute, și Yoga Sutra și Yoga Sutra, gramatica el este limbii renumit în sanscrite. primul rând este renumit în primul rând prin faptul că a lăsat un manual de utilizare pe care dacă îl urmezi motamo nu se întâmplă nimic rău, ci dimpotrivă poți să ascensionezi și să te duci către niște culmi. Aici este o problemă vis-a-vis de manualul ăsta de utilizare. El este un pic laconic. Este un pic foarte scurt scris și de asta ai nevoie de un îndrumător în practica yoga, fiindcă nu poți să iei Yoga Sutra și să practici singur
Da. Nu ai să înțelegi ce e acolo. Bine, interesant este să iei, există doi comentatori, au existat, care au trăit sute de ani mai târziu, Bogea și Vyasa, care au scris comentarii la Yoga Sutra. Dar și cu comentariile acelea, tot nu ți este suficient. Deci important este să înveți de la cineva care practică, de la cineva care are experiență, de la cineva ca tine, da? Care s-a lovit el însuși de acele probleme. Da, ai zis foarte bine și asta pentru că noi când spunem yoga, este un termen generic, dar există foarte multe ramuri de yoga și fiecare are algoritmul ei. Deci tu acum trebuie să te gândești și ce urmărești, unde vrei să ajungi. Eu dacă îi spun cuiva de yoga regenerativă, pentru el nu este neapărat scopul ăsta. El zice, ok, el vrea neapărat să fie un sfânt, să ascensioneze, să fie foarte spiritual. Fiecare are motivația lui. Da. Hai să revenim la lucrurile astea după pauză, când vreau să punem mai mare accent pe yoga regenerativă, să vorbim puțin despre ce oferă acest sistem. Da, abia aștept. Terapii pentru trup și suflet se realizează împreună cu domnul Tudor Cornel Iosub, instructor de yoga, și tema serii este regenerarea prin yoga. Sau yoga regenerativă, e corect Yoga spus? regenerativă, yoga regenerării. Yoga regenerării, desenează exact aspectul către care tindem noi acum, ce vrem să-l eludăm. Faptul că vrem să arătăm tineri, frumoși, revigorați. Da, așa este. Cred că aproape toată lumea își dorește treaba asta, fiindcă asta vine la pachet cu sănătate, cu echilibru emoțional și cu Implicit sunt legate. multe alte beneficii. Tudor, am vorbit înainte de pauză foarte puțin despre etapele sistemului yoga. Bineînțeles că nu avem cum să apucăm să facem discuția completă, dar acum vreau să te întreb un pic despre yoga regenerativă. Cam ce este, cum se individualizează, ce beneficii aduce? Da, deci e un subiect provocator de fiecare dată, implicit la nivel de discuție, la nivel de practică, pentru că încă din cele mai vechi timpuri oamenii și-au propus astfel de demersuri de a rămâne tineri, de a rămâne frumoși, deși uneori am spus că yoga, nu toate ramurile de yoga au urmărit acest aspect. Au existat și există și ramuri de yoga care au cultivat aspectul de regenerare, de reîntinerire. Se întâlnesc în sistemul oriental, iarăși ramuri care sunt comune, au similitudini, se împletesc foarte frumos, cum ar fi Qigong, yoga taoistă. Taoiștii au o tradiție chiar mult mai marcantă vis-a-vis de regenerare și nemurire. La ei auzim de maiștri nemuritori, nemuritorul... Da, există asemenea legende, exact. Am citit și eu, sau de oameni care au trăit neobișnuit de mult, nu spunem cât, se înțelege ce, da, există legende, ce vrem să spunem. Există chiar și niște mărturii care, la nivelul societății noastre, încă nu sunt așa mult acceptate. Noi suntem mai digitalizați la nivel de gândire și uneori le includem la nivel de legende. Dar cu adevărat, fiziologia corpului, dacă este asumată, dacă este învățată și știm să cultivăm anumite lucruri, ne poate permite să atingem vârste foarte avansate și îndeplină funcționalitatea corpului. Hai să vorbim câteva secunde despre viața normală. Uite, eu am să spun o teorie științifică. Media de viață pentru strămoșii noștri, cu foarte multe generații în urmă, era mult mai mică decât a noastră. Asta se știe, da? Deci era undeva între 40-50 de ani, depinde de epocă, de zonă, da. și așa mai departe. Bun. La ora actuală,
organismul nostru este programat să trăiască, și să nu fii șocat de ceea ce spun, 40-50 de ani. Noi ne-am prelungit viața prin beneficiile civilizației, prin faptul că avem ce mânca, prin faptul că stăm în case în care temperatura este aproximativ constantă, avem încălzire iarnă, prin faptul că cei care sunt bolnavi au acces să ia medicamente, prin accesul la antibiotice, la medicamente de inimă și așa mai departe. Și s-a ajuns că media de viață să fie, nu știu, de 75 de ani, să zicem, în Europa. Da? Asta se întâmplă pentru marea masă a oamenilor. Nu mă refer la practicanți yoga sau qigong și așa mai departe. Da, e bine că ai punctat exact pentru marea masă. Bun. Acum, uite ce se întâmplă. După părerea mea, organismul nostru face față foarte bine până la 40-45 de ani și din cauza că foarte multe generații în urma noastră nu prea au trăit mai mult, doar ultimele generații am trăit noi mai mult și părinții, bunicii noștri și așa mai departe, organismul nu prea mai știe ce să facă după 45 de ani. Și el încearcă să se descurce, să aproximeze și intervine ceea ce se cheamă în zona acestei vârste, în zona vârstei noastre. Da. Intervine criza vârstei a doua. Da? Este, după părerea mea, o expresie a acestui fapt pe care tocmai ți l-am spus. Și aici poate să intervină yoga și yoga regenerativă, poate, da? Da. Pentru a ne da o viață mult mai bună în partea a doua a vieții. Pentru a ne face să atingem vârste înaintate, fiind foarte sănătoși, cu o minte foarte calmă și foarte echilibrați emoțional. Ceea ce nu este puțin lucru. Adică chiar dacă nu o să ajung să trăiesc 100 de ani. Da, dar măcar să trăiești integric, sănătos. Exact, să trăiesc la o calitate bună. Întrebarea mea pentru tine este cum face sistemul yoga regenerativă acest lucru? Și cu ce metode, cu ce mijloace, de unde își trage seva acest sistem? Chiar spuneam la un moment dat că eu fac combinare din mult mai multe lucruri și pentru că vorbeam de psihologie, există și metode psihologice și, cum să zic, traseul pleca de la faptul de a ne curăța subconștient. Foarte important. Cel mai important lucru. Pentru că de-a lungul vieții noi acumulăm foarte multe programe. Intrăm în foarte multe rutine și rămân ca niște programe deschise în creierul nostru și exact ca un hard, nu sunt tare pe tehnică, dar încerc așa, forțez o analogie. O comparație, da? Da? Se acumulează foarte multe programe, unele nefiind digerate, multe emoții, multe lucruri care nu le-am înțeles, ele se reprimă și multe programe rămân deschise vis-a-vis de experiențe. Acele programe, exact ca la calculator, pot să blocheze. În momentul în care blochează... Da, aici e o problemă cu reprimările, exact. Inclusiv mintea merge mai greu, nu mai este așa vioaie, inclusiv corpul. De aceea, dacă arăți niște exerciții unor oameni trecuți de vârsta mijlocie, foarte greu învață, au o anumită ricitate, o anumită incoerență. Nu e ceva rău, adică nu vreau să pară că îi incriminez, dar asta se întâmplă efectiv, când se acumulează prea multe lucruri și noi nu mai dăm un reset. Și tu m-ai întrebat cum facem cu yoga. Cu yoga asta facem, dăm un reset. Exact ca atunci când duci mașina la o perioadă de timp să o cureți, să cureți bujiile, să o vopsești, să o reconfigurezi. Să o regenerezi. Să o regenerezi. Hai să zicem așa. Da, că asta e termenul pe care jonglăm. Așa are nevoie și organismul. Și asta există perioade. Spre exemplu, ok, au trecut 10 ani, dar noi n-am mai făcut o revizuire, inclusiv la nivel mental. Programele în continuare circulă. Spuneam, rutină, obișnuință. Dacă ne lăsăm la mâna lor, ele cumva ne uzează. Și noi trebuie, ce face yoga regenerativă? Qigong-ul, spre exemplu, are pattern-uri care duc către copilărie. Deci au urmărit ce fac copiii. Și în inocența lor, mișcările lor naturale, firești, au diverse configurări ale corpului, anumite mișcări, și taoiștii au început și să reproducă acele mișcări și au observat că pun în mișcare limfa, sângele, creierul funcționează mai bine. Da. Asta, apropo de treaba asta, citam pe niște studii din acestea științifice internaționale.
de procesul atrofiei de creier, deci de îmbătrânirea creierului, să zicem așa. Da? Și zice că el ar începe la vârste mult mai timpurii decât avem noi impresia. Deci, foarte important, cum ne menținem creierul să fie sănătos, să fie activ. O altă întrebare, practica yoga poate ajuta la așa ceva și dacă da, cum? Și aș vrea să te rog să revenim după pauză cu răspunsul la această întrebare. Ok, abia aștept. Bine. Școala spirituală se realizează în această seară împreună cu domnul Tudor Corneliu Iosub, instructor de yoga. Tema serii este regenerarea prin yoga. Tudor, vorbeam înainte de pauză de procedee prin care yoga regenerativă și yoga în general poate să ajute creierul. Fiindcă este important pentru toată lumea că de la o anumită vârstă creierul intră într-o anumită delăsare, ca să zicem așa, în mod natural, și este foarte important ca el să fie ajutat. Există, bineînțeles, mai multe metode. Yoga are un cuvânt foarte greu de spus pentru cei care o practică în acest sens. Cum poate rezolva această problemă yoga regenerativă? Păi, așa cum spuneai, într-adevăr, după anumite vârste, creierul începe să coboare așa în sinusoită către degenerescență. Dar de ce se întâmplă acest lucru? Se întâmplă tocmai datorită faptului că noi nu mai suntem deschiși către experiențe noi. De aceea dispare și neuroplasticitatea. Ea nu dispare total, dar asta înseamnă... Se reduce, să zicem, se reduce, da. Creierul se adaptează mai greu, mai puțin, cu vârsta. Spuneam de acele pattern-uri pe care le urmăresc taoiștii în ceea ce fac copiii, și copiii prin ce se remarcă? Se remarcă printr-o curiozitate, prin capacitatea de a fi disponibil să învețe tot timpul lucruri noi. Noi ajungem la autosuficiență de la un anumit timp, după 20 de ani, pe măsură ce avansăm, pe la 30 de ani se creează chiar o rigidizare a personalității, ne cimentăm. Deja suntem autosuficienți, dar le știm pe toate. Atunci noi putem să facem un echivalent. Bătrânețea înseamnă, de fapt, lipsa de a mai fi deschis către lucruri noi, adică incapacitatea de a fi receptiv către informații noi, autosuficiența. Da, putem să spunem și așa, că presupune o reducere a deschiderii pe măsură ce avansăm în vârstă. Da, deci rutinele, obișnuințele și yoga, prin anumite exerciții, creează această disponibilitate a creierului de a se racorda și la alte informații. În primul rând, în yoga trebuie să conștientizezi fiecare mișcare, trebuie să fii prezent. Da. O altă definiție a nemuririi ar fi de a fi atent, de a trăi clipa prezentă. În clipa prezentă tu nu consumi timp. Deci noi consumăm timp când ne ducem în viitor, în trecut. Bine zis că consumăm timp, da. Și atunci zice, atenția este poarta către nemurire. Deci noi, în yoga, urmărim să fim atenți cu ce se întâmplă în corpul nostru, cu reacțiile noastre. În acel moment, noi facem și conexiuni. Deci, în momentul în care suntem atenți, chiar când luăm un pahar de jos și suntem atenți, noi am făcut mișcarea aceea conștientă, în momentul ăla se deschid noi rețele. Altfel, noi acționăm pe pilot automat. Deci noi... Majoritatea timpului se pare că suntem cam pe pilot automat. Da, asta este clar. Da, noi avem rutine care ne ajută, dar de multe ori ne lăsăm prea mult la mâna lor. Avem nevoie să aducem și această implicare conștientă. Aceste rutine care ne ajută au un rol concret în viața noastră, adică economisesc putere de calcul în creier. Da? Sunt ca niște programe intermediare, dar au dezavantajul că la un moment dat, în momentul când ești într-o asemenea rutină, tu ești de fapt decuplat parțial de
acele clipe de viață. Ești în lumea ta, într-o reverie. Da. Ori tocmai asta nu face bine pentru creier. Da, și cel mai simplu exemplu... Sau excesul de asemenea comportament. Cel mai simplu exemplu ar fi, gândește când ai mers într-o vacanță. Ce-ți aduce aminte? Momentele de care ți aduce aminte sunt momentele în care ai fost efectiv prezent. Și de care te-ai bucurat. Dacă Apropo ai de fost prezent și de bucuria de a trăi. Merg mână-mână. Da. Și pentru că m-ai întrebat care sunt metodele de regenerare, sunt cele în care folosești implicit creierul și corpul. Asta înseamnă centrarea minte-corp. Adică asane în care tu trebuie să fii cumva într-un echilibru, ori ca să fii în echilibru trebuie să fii prezent. Sigur că da. Relaxarea duce către o destindere inclusiv mentală. Odată ce devii relaxat, inclusiv mintea devine laxă, e capabilă de a recepționa informații noi. Ești în acea rigiditate. Și înveți să dai un pic drumul programelor, să faci un pas da. înapoi, ca să zic așa, și să le lași să ruleze acolo și tu să redevii un observator. Exact. Ceea ce ești cu adevărat. Da. Pentru că noi tot timpul am fost învățați că trebuie să controlăm lucrurile, fără să ne dăm seama că avem o înțelepciune, avem niște foruri în interior care sunt gata să ne îndrume, dar ele nu mai au când să ne mai îndrume, pentru că noi suntem preocupați de a controla, de a ști totul în jur, dar nu în modurile cele mai corecte la un moment dat. Adică nu lăsăm să se acceseze acea intuiție. Deci... Și nu prea lăsăm... Nu prea ne lăsăm să accesăm sinele superior. Sinele superior, pentru că implicit când spunem intuiție, spunem și sinele superior. De acolo ne vin informațiile adevărate, cele corecte. Chiar aș vrea să dau un mic exemplu. Mintea superioară, sinele sau supraconștientul are diverse denumiri care duc către același lucru. Unii îl mai numesc și îngerul păzitor. De multe ori vrea să ne arate. Zice, vezi că trebuie să o iei la stânga. Zice, iau la dreapta. Zice, nu, zice, iarăși ne ascultă, am căzut într-o mică groapă. Deci noi mergem de capul nostru, dar de undeva de sus ne primim în drumuri pentru a ști ce să facem. Însă obturăm acest canal prin faptul că, spuneam, suntem autosuficienți, le știm pe toate și asta face yoga. Duce către acea receptivitate. Având deschidere, efectiv, corpul capătă și alte disponibilități care sunt similare tinereții. M-am făcut înțeles așa? Sigur că da. Da. Aș vrea să te mai întreb totuși câteva procedee practice pentru regenerarea creierului. În primul rând, tot vorbim de yoga regenerativă. Da. Cam ce mai propui? Mă refer la procedee foarte simple. Da, procedeele cele mai simple. I-am spus și punctez în continuare, fac un melanj de mai multe practici, din care includ, pentru că toată tradiția asta orientală este bogată și evident că avantajul este când arunci câte o privire în fiecare loc, fiecare are ceva de oferit, decât dacă ai luat doar dintr-o singură ramură. Astfel că taoiștii au un element foarte interesant, au împământarea și lucrează foarte mult pe a-ți menține esența. Esența se referă la energia postnatală, prenatală, energii care noi le avem, le primim în mod genetic și este, cum să zic eu, e rezervorul nostru care pornim în viață și noi îl consumăm prin diverse modalități, prin faptul că ne stresăm, prin faptul că și un sport făcut în exces poate să-ți consume aceste esențe, această energie, sexualitate necontrolată, emoții covârșitoare care nu sunt echilibrate pot să ducă către consumul energetic. Deci, taoismul merge foarte mult pentru a ști să ne păstrăm acest rezervor și în acest sens sunt exerciții care te ajută să-ți menții sau să-l regenerezi dacă s-a mai golit. Să-l și menții viu și să-l și regenerezi. Și unul din exercițiile de bază cu care aș merge eu este împământarea. Vorbim puțin despre el. Bănuiesc că e un procedeu imaginativ, de vizualizare și așa mai departe. Da. Poți să spui câteva cuvinte? Ce se întâmplă? Ce este în burta acestui procedeu? El merge la un principiu foarte simplu, că un copac, cu cât are rădăcini mai puternice,
cu atât poate să ascensioneze mai sus mult. și este mai puternic. Și mai stabil. Și mai stabil. Astfel Exact. că și dacă vrem să fim puternici în tehnicile de relaxare, când vrem să cultivăm tehnicile spirituale de a ne duce către ascensiuni, e bine să avem aceste rădăcini, avem de unde să ne extragem seva ca să ajungem în creier și către conștient, supraconștient și celelalte planuri. Și înainte de a mă apuca să fac tehnici de elevare a conștiinței, efectiv eu aș merge prin a avea rădăcini puternice. Altfel e un paradox. Deși vrei să te duci către planul superioare, dacă nu ai bază, dacă nu nu ai ești bine rădăcini, ancorat, da, tind să te volatilizezi. Mintea devine foarte volatilă și la un moment dat nu mai faci diferența între real și imaginar. Te simți foarte bine acolo, dar pierzi priza cu pământul, cu societatea. Tu ai nevoie să nu... Dacă te duci cumva în munți, e ok. Dar tu ai nevoie să ai un cadru familiar, ai un serviciu, ai un job. Sigur, ai nevoie să-ți vezi de viața ta și să faci prin practica yoga ca viața ta să fie mai bună. Da, și vrei să fii un exemplu că dacă faci astfel de lucruri chiar îți folosesc. Astfel de tehnici de împământare creează foarte frumos unitatea dintre minte-corp. Îți asigură fundamentul ca tu, într-adevăr, să te duci să-ți elevezi conștiința fără a exista riscuri. Dacă pleci de sus în jos, o manieră nenaturală, adică te duci doar pe partea de sus, spuneam care sunt riscurile. Și un exercițiu ar fi acesta, de a-ți închipui că ai rădăcini, e o postură ca în Tai Chi, Da, da. lași să curgă, sunt cumva unduite brațele și picioarele, tocmai ca să circule energia mai bine, dar principala intenție este de a-ți închipui că se duc picioarele eterice la 2 metri sub pământ și prins rădăcină. De acolo ții energie, de acolo vine energia și după care avem un rezervor, se numește Hara, Sia Tantien, Seiza, cam toate... Tantienul inferior, cum se spune inferior. În Qigong, da. Da. Lucruri care nu există în yoga, dar spunem că ele se îmbină. Dacă știm cum să le îmbinăm... Vorbim de aceeași ființă, ființa umană, care e privită din mai multe puncte de vedere de toate aceste arte. Deci taoismul ne dă această unaltă foarte importantă de a ne raporta la acest rezervor. El este imaginar, dar acolo unde se duce mintea, se duce și energia. Deci... Să știi că nu e chiar imaginar. Știi că acolo, în tantienul inferior, este chiar centrul de greutate al organismului fizic. Da, exact. Deci, nu întâmplător, cum să zic eu, ruperea cu tăierea umbilicului și ce vrei să spui tu este că în tradiția orientală oamenii când vor să se calmeze, să se relaxeze și așa au fost învățați de-a lungul tradițiilor, ei se raportează tot timpul la creierul abdominal. Exact. Hara, cum se spune în tradiția japoneză, da? Probabil că în alte emisiuni o să detaliem acum ca să nu dăm prea multe elemente, dar acolo există chiar o rețea neuronală, efectiv. Exact. Și ar fi interesant de... Da, ar fi interesant de făcut o emisiune pe tema asta. Apropo de cartea lui Durkheim. Este excepțională. Este... Da, o carte de mare valoare despre Hara. Ai atins un punct sensibil și frumos, chiar din aia mă inspir foarte mult. Da. Hara. Bun. Deci, ai venit cu o idee foarte frumoasă că pentru a merge în sus, la figurat, evident, trebuie să avem rădăcini puternice, să fie rădăcini cât mai bune. Un lucru foarte corect, având în vedere că mintea noastră, prin natura ei, este agitată. Exact. Deci este e un mecanism de apărare, de autoapărare, de fapt, să fim agitați. Că mintea fiind agitată și gândindu-se la tot felul de subiecte, ea are șansă să intercepteze eventuale amenințări. Deci e un mecanism de apărare moștenit de la strămoșii noștri, un atavism. Așa funcționează mintea, trebuie să o acceptăm așa cum este. Dar putem să învățăm să-i dăm o anumită stabilitate și asta este foarte bine, fiindcă vom deveni stabili în emoții, vom deveni stabili în gândire, vom deveni stabili în comportament, vom deveni stabili în viață și pe o bază stabilă poți să construiești. Da. Bun. Hai să mai vedem un exercițiu. Sunt foarte curios. Scuză-mă, te exploatez un pic în interesul telespectatorilor. Dar mi-ai servit mingea la filou vis-a-vis de un subiect legat de minte și o să vin și cu exercițiu. Mintea, datorită tehnologiei și societății în care trăim acum, este suprastimulată. Acum, din păcate. Da.
O oră jumătate de film de acțiune creează atâția stimul pe care îi trăia un om în evul mediu într-o viață întreagă. Da, hai să ne gândim că apropo că tot mai avem 2 minute doar din rubrică, hai să ne gândim la 2 minute de stat pe rețeaua de socializare cu telefonul mobil, în care te bombardează din diverse direcții informații de la toți prietenii tăi de pe rețeaua respectivă de socializare. După părerea mea, consumul nervos e mult mai mare decât la un film. Da, deci tot acolo ajungem. Bun, referitor la exemple, aș pleca, eu rămân tot pe Hara, tot pe Tantien, pentru că dacă ajungem să înțelegem acest aspect, de acolo vin toate celelalte tehnici, se vor împleti atât de frumos. Deci baza, eu insist foarte mult pe bază. Deci o altă tehnică foarte frumoasă ar fi aceea să-ți închipui că ai o bilă de plumb care coboară de sus și se duce și se așează în partea de jos a abdomenului inferior. Și asta trebuie să o faci tot timpul înainte de a intra în starea de relaxare a minții. Da, foarte bună vizualizare, că îți dă stabilitate. Exact imaginea asta, că te gândești la o bilă grea de plumb, da, da. te ajută să-ți stabilizezi și în momentul în care n-am stabilizat, remarcăm cu câtă ușurință ne limpezim, suntem mai liniștiți, s-au dus toate acele fluctuații mentale care ne agasau. Efectiv, începem să ne relaxăm fără să fi făcut nu știu ce tehnică de elevare a conștiinței, de relaxare sau liniștire. Da, foarte frumos. Scurtă pauză și ne pregătim pentru rubrica de carte. Cartea lui Ștefan se realizează împreună cu domnul Tudor Corneliu Iosub, instructor de yoga, și tema serii este yoga regenerativă, iar cartea, Tudor, cartea pe care folosiți-vă intuiția, Penny Pierce, o autoare care spune un lucru foarte interesant. Zice, eu până la 25 de ani, zice, n-am avut intuiție, ceea ce vrea să arată că nu este apanajul unor oameni cu daruri înzestrate de la naștere, ci pur și simplu intuiția poate să apară în orice moment. Intuiția se trezește, putem să spunem, o descoperim de undeva din interiorul nostru. Da. Există mituri că e specifică femeilor. Noi suntem cu rațiunea, ele sunt cu intuiția. Cumva se referă la emisfera dreaptă, ele ar lucra mai bine cu emisfera dreaptă. Și conexiunile între emisfere, sinapsele. Se pare că femeile au de 2,5 ori mai multe sinapse decât noi bărbații. Deci aș zice că s-ar putea să aibă un ușor avantaj la intuiție. Da, pentru că ele genetic sunt predispuse. Gândește când după ce nasc ele au toate antenele deschise și știe când copilul s-a mișcat, e pericol să cadă din pătuț, sughiță, deci este foarte deschis și atunci ea este în alertă, cumva doarme iepurește. Aceste lucruri în timp creează niște predispoziții, da, care duc la intuiție, că de intuiție vorbeam. Sunt mai deschise către informație decât noi bărbații. Noi bărbații ne vedem de treaba noastră, facem foarte bine concentrați ceea ce facem, suntem capabili de concentrarea de 100%, să zicem, în ghilimele, nu este așa, chiar 100%. Dar nu avem deschidere către ceea ce este în jur. Deci bărbații, după părerea mea, sunt foarte bine unidirecționali. Se focalizează, dar nu această integralitate a creierului. Exact. Ele cumva au un planul mai de ansamblu. Femeile au atenția de 360 de grade, să folosesc chiarăși o exprimare puțin atipică. Dar merită, pentru că, într-adevăr, avem de învățat din aceste... Să știi că am citit cărțile psihologului australian Alan Pease, sunt foarte cunoscute, în care argumentează pe parcursul mai multor cărți faptul că femeile sunt mai bine evoluate decât noi bărbații și mai adaptate la viața de zi cu zi. Și dă argumente științifice și dă argumente logice acolo.
aș putea și eu să completez puțin prin simplu fapt că ele dau naștere vieții, ele sunt deschise, predispuse către viață și ca atare o prețuiesc. De aici vine compasiunea, empatia, lucruri care Sigur. sunt specifice marilor călugări, marilor maestri care lucrează să-și eleveze conștiința. Da, De aceea frumos sunt și mai deschise către spiritualitate datorită acestei înzestrări native. Și în continuare aș putea spune că ea vorbește despre această asumare de a avea curaj să ne deschidem, deci autoarea Penny Pierce, să ne deschidem către intuiție, pentru că de aici vom descoperi izvorul nostru nesecat, de unde ne adăpăm, de unde avem creativitate, de unde avem diverse posibilități de a evolua. Deci acele lucruri care nouă ni se par extraordinare, prin care se marcă mari inventatori, mari artiști, mari creatori. Deci când mă refer la izvorul nesecat, când mă refer la resurse. Dă exerciții. De multe ori nici nu trebuie să intri într-o stare neapărat într-o stare alterată sau modificată a conștiinței, ci pur și simplu, zice, să conștientizăm în diverse perioade ale zilei. Corpul ne transmite adeseori, bate la ușe, ciocăne și vrea să ne transmită diverse mesaje care, vorbeam noi la un moment dat, au legătură cu subconștientul, că avem nevoie să purificăm subconștientul. Hai să vorbim o secundă despre stări modificate de conștiință. Eu nu aș folosi cuvântul stare alterată, fiindcă alterat îmi sună mai degrabă către stricat. Psihologii au acest vocabular, au încercat... Da, nu, mă referam la mine personal. Dar stare modificată de conștiință mi se pare un lucru interesant, fiindcă eu te-aș întreba pe tine. Care este starea modificată de conștiință? Starea de calm sau starea pe care noi o avem în viața de zi cu zi? Aici e un paradox. E greu să spui care e modificată. Un om care ar funcționa foarte natural, are jongla cu acel melanj de unde cerebrale, de liniște, de stare beatifică, de extaz, ele, noi am numit ca fiind stări modificate. De fapt, alea sunt stările naturale. Exact. Exact asta am vrut să zic. Ai sezizat extraordinar de bine argumentul, fiindcă noi suntem într-o stare modificată. Starea așa zisă normală de conștiință este una agitată, da, în care în mintea noastră circulă sentimente de teamă, de furie, câteodată de tristețe, de nemulțumire și așa mai departe. Și noi numim asta stare normală de conștiință. Paradoxul e, da, că obișnuit cu ele, am considerat că ele fiind naturale, că aceste stări fiind naturale. Exact. Deci e un pic ciudat reperul. Bun, hai să vorbim puțin despre intuiție și yoga. Și să legăm puțin această carte pe care tu o propui telespectatorilor noștri către lectură, să o legăm puțin de practica yoga. Păi, aici cartea presupune chiar niște exerciții, conștientizări, iar în practica yoga regăsim foarte mult stări de relaxare, stări de conștientizare. A face lucrurile conștient înseamnă a fi atent la senzațiile pe care ți le transmite uneori mintea, corpul și la un moment dat ambele. În momentul în care suntem foarte atenți la ce vrea să ne transmită corpul, în afara faptului că sesizăm o bogăție de emoții, de nuanțe de care noi eram conștienți, putem remarca după aceste scurte exerciții că ni se amplifică inclusiv vitalitatea. Deci, în momentul în care facem lucrurile conștienți, se amplifică vitalitatea. Da. Și mai mult decât atât, intuiția ce ar putea să însemne? O ușoară definire, să zic eu. Ar fi capacitatea de a fi atent la tine, de a înțelege ce vrea să-ți transmite acele foruri superioare. Spuneam, ori supraconștientul, ori subconștientul și de a le pune din când în când în armonie. Pentru că dacă asculți ba supraconștientul, ba subconștientul, care fiecare are limbajul lui specific. De obicei ascultăm mai mult subconștientul. Deci de obicei nu prea ascultăm. Da, și nu prea ascultăm. De obicei noi avem rutina noastră, spuneam, avem programele noastre și de dimineață până seara suntem robotizați și spuneam că de multe ori bate la ușe, când unul, când altul, diverse senzații. Uneori nu e neapărat nevoie să iei măsură în ceea ce privește o anumită emoție, o anumită trăire, ci simplu fapt de a asculta,
creează o mulțumire, chiar sufletului. Zice, omul este dator sufletului să-l asculte, dorințelor sufletești, ca să zic. Cum ar veni, sufletul spune, mai oprește-te la calculator, mergi și tu, ia o gură de aer. Sau, ai muncit tot anul. Odihnește-te puțin. Știu că vrei să faci carieră, dar sufletul te trimite într-o vacanță. Exact, sau spune, azi e duminică. Mintea ce spune? Digitală, adică emisfera stângă. Nu, tu trebuie să... Muncește, trage tare, să fii primul, să-l depășești pe X, pe Y și așa mai plus că departe. probabil te îngrijorezi excesiv și zici că ai de plătit nu știu ce datorii. Însă poți descoperi că dacă te duci într-o vacanță și ți-ai relaxat mintea, tocmai de acolo îți vin intuițiile de a face ceva vei găsi deosebit, alte resurse inclusiv să-ți plătești și să-ți rezolvi... Să-ți rezolvi problemele respective. Da, foarte corect. Ultima pauză din emisiune în acest moment. Recomandările săptămânii se realizează împreună cu domnul Tudor Cornel Iosub. Tema seriei a fost regenerarea prin yoga și din punctul meu de vedere aș avea două recomandări foarte simple să vă fac. Dacă doriți să aflați mai multe despre activitatea domnului Tudor Iosub, o puteți face pe blogul său personal. Se cheamă antrenorpersonalyoga.blogspot.com. Dar dacă scrieți pe internet antrenor personal yoga, veți găsi primul rezultat de căutare, exact site-ul domniei sale. Și eventual pe rețelele de socializare, dacă doriți să luați legătura cu dânsul, contul este pe numele Tudor Cornel Iosub. Tudor, îți mulțumesc foarte mult pentru participarea la emisiune. A fost o surpriză extraordinar de plăcută pentru mine. Îmi place foarte mult modul în care pui problema, ai un mod echilibrat de a pune problema, se vede că vorbește experiența din spate și asta este mare lucru, ești un om care are ce spune și în consecință îți mulțumesc foarte mult. Și îți mulțumesc că mi-am dat posibilitatea să împărtășesc aceste informații. Cu mare plăcere. Ușa noastră ți este deschisă cu orice ocazie pentru emisiuni viitoare. Uite, îți propun să facem o emisiune în care să discutăm puțin despre hara, acest subiect extraordinar. Îmi place foarte mult subiectul ăsta. Da. Și aș vrea să te rog acum să spui o frază de încheiere pentru telespectator, o recomandare sau o frază de încheiere, așa cum dorești tu, legat de subiectul emisiunii de yoga regenerativă. Sau un îndemn, ceea ce dorești tu să fie. Mi-a plăcut foarte mult un citat și m-a urmărit de-a lungul vieții, care îndeamnă în a avea curaj să-ți explorezi opțiunile, în a avea curaj să mergi în viață și să te regăsești sub diverse forme, pentru că cineva mai spunea, sau anumite tradiții spun că Dumnezeu se explorează prin noi înșine. Deci fii un explorator, zice, navigatorul ta nu e cel care se scufundă, ci cel care rămâne la țărmul mării. Așa că să ai curaj să faci ceea ce îți place, să mergi către culmi, să te cunoști în diverse moduri. Excelent, foarte frumoase cuvinte. Îți mulțumesc încă o dată, Tudor Cornel Iosub. Te așteptăm cu plăcere și la alte emisiuni. Dragi prieteni ai dialogurilor între minte și inimă, iată, tocmai s-a sfârșit o emisiune cu un subiect extraordinar de interesant și de frumos. Vă doresc o săptămână bună, plină de lumină. Să ne revedem sâmbăta viitoare, în jurul orei 19, sănătoși și voioși, numai și numai la televiziunea 6 TV. Before the beginning, all was nothing. Only the spark of divine consciousness. From this spark, all of creation arose, spinning out from the center, spinning into being, spinning into time, spinning into wheels of life.
From the great spiral galaxies thousands of light years across, to the trillions of atoms swirling in a grain of sand, the universe is made from spinning wheels of energy. Spinning wheels of stardust, giving birth to life. Wheels upon wheels spinning through space, solidifying into form, rotating on an axis, orbiting the sun, revolving and evolving through time. The one in the many, giving birth to life. With a single white moon, our shining blue planet spins in space. A planet made of earth and water, and fire and air. A planet of sound and light and beauty, and the consciousness of life. An intricate web woven with exquisite balance. This blessed earth, which is our home, is the great wheel from which our life arises.